Aoleu, Temu fură bani din cont. E plin internetul de oameni care se plâng că Temu, aplicația de lucruri ieftine chinezească, le-a furat pur și simplu bani din cont. Li s-au tras fără să fi comandat nimic și fără să fi primit nimic. Americanii au procese deja cu Temu în legătură cu chestia asta. Când am auzit, bineînțeles că am șters din start aplicația, deci să nu mai văd la mine telefon, vă recomand să faceți același lucru. Sunt, bineînțeles, și alte alternative mai sigure la Temu. Eu am trecut, de exemplu, pe Vogion. Vă recomand și vouă să vă uitați aici. Sunt aceiași prețuri ca la Temu, același sistem, dar nu-ți fură nimeni banii din cont. Și abia aștept să fac următoarea achiziție de pe Vogion. O să-mi iau de data asta o dronă HD cu cameră.